În cadrul sărbătorii pâinii de anul trecut, primarul Daniel Tudor a făcut un sondaj în rândul participanților cu privire la organizarea ediției de anul acesta pe parcursul a două zile. Oamenii au fost de acord în unanimitate cu această idee, iar edilul își ține promisiunea. Cea de-a 29-a ediție a sărbătorii pâinii de la Scornicești se va desfășura pe parcursul a două zile, respectiv 29-30 august. Așa cum am promis în anul trecut în... Când a avut loc sărbătoarea localității, am și făcut, să zic, un sondaj atunci. Am urcat pe scenă și am întrebat publicul dacă sunt de acord ca anul viitor, în speța anul acesta, sărbătoarea noastră, sărbătoarea localității, să se desfășoare pe perioada două zile și ați fost prezenți, știți, răspunsul a fost în unanimitate da. Deci s-a auzit decât da, un mare da. Și promitând acest lucru, eu sunt un om care mă țin de promisiuni și sărbătoarea localității în acest an va avea loc pe perioada două zile, și anume 29 și 30 august. Ca de fiecare dată, această sărbătoare a avut loc la finalul lunii august, așa este tradiția și o păstrăm, numai că anul acesta o să se efectueze pe perioada două zile. Pentru a evita disconfortul termic, primarul a hotărât ca spectacolul să înceapă mai târziu decât de obicei. În prima zi vor urca pe scenă artiști locali, ansamblurile din localitate. Am luat această decizie să desfășurăm pe perioada două zile, pentru că, având în vedere faptul că avem și noi o zestre aici la Scornicești de interpreți, de formații, de călușari care își doresc și înfiresc acest lucru să fie pe scenă, nu i-am dat la o parte nici în anii precedenți, numai că din cauza volumului mare de invitați și de interpreți am fost nevoit să începem acest spectacol undeva pe la ora 15-16 după amiaza și am avut, să zic, parte doar de vreme caniculară în ultima perioadă și a fost un disconfort creat de valul de căldură atât pentru cei care erau pe scenă, cât și pentru public, pentru că nu puteai să vii să stai la 37, 38, 39 de grade să asisti la acest spectacol și era păcat să pierdem, pentru că avem și noi, pot să le spun, valori locale care au părinți, prieteni, vor să vină să-i vadă, plus localnicii din Scornicești sunt încântați de acest lucru și de asta am luat această decizie, să putem în două zile să cuprindem, să fie prezenți cu toții și să fie și la o oră mai potrivită din punct de vedere al temperaturii de afară. Și această ediție se va desfășura la stadionul din Scornicești, unde vor fi amplasate locuri de joacă pentru copii. Primarul își dorește ca această zonă să devină un fel de zonă de promenadă a orașului, unde a construit deja două foișoare cu grătare, iar toaletele publice, care au reprezentat o problemă la un moment dat, sunt acum funcționale. Am creat acea zonă acolo special, nu numai pentru organizarea acestui eveniment, pentru că oricum era o zonă moartă acolo, dar o zonă care, iată, putem să îi dăm culoare, i-am dat, deja am început să facem acest lucru, intenționez ușor, ușor să fie o zonă așa mai de promenadă pentru localitate. Deja am făcut în acest an, am reușit să construim acolo două foișoare cu grătare în aer liber, cu tot ce trebuie ca și utilități, cu apă, lumină, grătarele sunt în interior, adică pot fi folosite și pe o vreme ploioasă și unde sunt temperaturi, adică nu mai ridicate, nu se pune problema, au tot ce le trebuie, toaletele publice care erau acolo, un morman de pământ nu puteau fi folosite, le-am reabilitat și pe acele, adică la ora aceasta putem vorbi și de toalete publice, că am mai fost discuții în trecut despre faptul că în Scornicești nu există o toaletă publică, iată că am reușit anul acesta să dăm folosință, să îi dăm utilitate și acelei zone, fiind în imediată apropierea foișoarelor, este în zona stadionului, o zonă frumoasă, da, o zonă verde, care, v-am zis, încet, încet vreau să o fructificăm și să-i dăm o valoare, să o punem în valoare, pentru că avem pe ce construi. În ceea ce privește artiștii invitați să urce pe scenă în a doua zi a sărbătorii pâinii, sunt încă discuții cu interpreții care vor activa în această perioadă și se așteaptă confirmări.